Salutare băieți! Astăzi mergem la semănat. Cred că vor fi ultimele două locuri semănate pe anul acesta, pentru că nu la noi s-au terminat și cu porumbul de pus. La noi, v-am spus, a terminat de mult. Avem vreo săptămână, aproape 2 săptămâni de când am terminat. Hai din spate cu semănătoarea. O să mă parchez aici în stânga ca să nu poată să treacă el. Astăzi fiind 6 mai, nu avea loc de mine. O să încep să spăl semănătoarea, să dau discurile jos sau de nu le dau acum, o dădeam în toamnă discul de porumb jos. Uitați și porumb, primul loc semănat cu jucăria aici a zis vecinul ca să trag un pic mai strâmb. La uitați rândurile ce drepte le-am tras. Aș putea un pic să măresc. Pot să măresc. Nu știu. La noi și în zona e nasol, deoarece e prea mare, e lată. Habar n-am. Ce zisă? Are petec de acum. Are Mai desfăcureți vreunul? Nu. Nici unul. Asta e. Trebuie să iau și materiale pentru a face garajul.
liber și opresc motorul. O prinde un pic cu chestia aceea de la marcator. Da, să dădea și mai la deal, da. Aici e rău și drumul la noi, v-am zis. La noi cam la limită de 6 rânduri. La limită de tot pe 6 rânduri. Nu vorbesc de 8. Dacă era pe 8, un curcan grav de tot. Era foarte grav dacă era pe 8, era prea mare. Era imensă, nu mai e. Unde e camera asta până la final. Era imensă pe 8. Aici e rău de trecut cu ea, că în rest pe asfalt n-am treabă cu ea, merg destul de ok. Un girofarul pe cabină, vede lumea că are gabarit depășit, e gabarit mare. Dar acum am girofarul dat jos, n-am apucat să-l mai pun. Stai că taci. Seara am terminat de ierpitat și la noi. Am terminat și acolo sus la cimitir, între pădure acolo sus, am mai ierpitat pe la cineva. Oricum, asta nu știu când o să vedeți, cred că cel târziu pe la sfârșitul lunii iunie sau începutul lunii iunie, dar nu prea cred, pentru că mai am o grămadă de videoclipuri de pus. De când am început campania de porumb o grămadă. De la discuit. O să le vedeți, că acesta o să fie, cred că penultimul sau ultimul, chiar nu știu care cum va fi. Ora 11 și un minut.
pregătit ca lumea terenul.